Hai, trage. Ia. Ia-o. Ai înțeles? Uf, ce-a făcut mami? Ce-a făcut cățelul mami? Put, da. Pute că au dat un pârț. Ia, hai. Ia-o. Arată-i la pisică papucii tăi, haide, arată-i. Spune că este la pisici. Așa, ia uite. Rușine, mami, rușine. Trage pârț. Cățelul. Ia spune-i la pisică câți ani ai. Da, numără ca să vadă și pisica. Hai, numără. Hai, numără și tu. Haide, numără. Zi. 10. El a zis să termină la 9, da. Mă dau așa la tine acolo și faci gaz. Face gaz? Auzi, ia așa faci. Asta chiar că e anecdot. Pute. Ia. Hai că Uite. am să-i postez eu la Nani Mișele la ce nu pe așa mai repede. Ne trimitem pe YouTube. Ia ce a făcut câinele. Da, cățelul a tras pârț, mami. Miau. Dar câinele ce a făcut câinele? Aoleu! Hai, mami. Hai, spune la pisică cum te cheamă. Și a cu fai trăiești tu. A cui fată ești tu, mami? Al Mickey? Hai că ai zis-o. Dar la ce culoare treci la semafor? La ce culoare trecem la semafor? Bravo! Și a cui ești tu? A cui fată ești tu? A cui fată ești tu? Opa. Hai, mami, dansează! Trebuie să dai mai tare.